Bună ziua tuturor și în acest videoclip vom vorbi despre ce gândește persoana voastră dragă. Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată pentru voi. Păi, în primul rând aici văd că vorbim despre zodia Leu, zodia Gemeni, zodia Balanță, Vărsător, avem zodia Pești. Avem cifrele 21-24, cifra 3, cifra 35. Văd că sunteți persoane foarte puternice, persoane care sunteți independente, nu depindeți neapărat de persoana respectivă, sunteți persoană care puteți să mergeți mai departe. Ce gândește persoana respectivă? Pe persoana respectivă tocmai asta gândește, faptul că voi sunteți persoane puternice, persoane independente, persoane abundente din foarte multe puncte de vedere și datorită voi și lângă voi această persoană se simte destul de prosper sau prosperă. Această persoană nu a intrat întâmplător în viața voastră, ci tocmai din acest motiv al abundenței pe care voi îl aveți. Această persoană a intrat în viața voastră într-un moment de vulnerabilitate, într-un moment în care poate voi vă simțeați singur sau singură, mai mult decât era cazul, și cumva această persoană a profitat de toată această situație. Atenție un pic aici la partea ce ține de contracte, asocieri, afilieri și așa mai departe. De ce? Pentru că această persoană poate să vină la voi cu o astfel de propunere în care să semnați un act, indiferent dacă este un act de casă, indiferent dacă este vorba despre orice altceva. Gândiți-vă bine dacă se merită sau nu se merită să semnați acel act. De ce? Pentru că, într-adevăr, persoana respectivă se îmbogățește pe urma voastră, cum ar veni, adică da, pentru persoana respectivă este de bine, dar pentru voi nu este la fel de bine. Posibil aici să fie vorba inclusiv, poate de un împrumut. Vă propune să girați la bancă sau să luați un împrumut voi pe numele vostru, da? Deci, indiferent pe ce trebuie să puneți semnătura, gândiți-vă foarte bine dacă să merită să faceți acest pas sau nu, pentru că, într-adevăr, această persoană vine cu această propunere înspre voi. Hai să vedem ce altceva mai gândește persoana voastră. Da, vedeți cum este și această carte, da, această persoană se gândește și consideră că doar cu ajutorul vostru poate să crească din toate punctele de vedere, dar mai ales din punct de vedere financiar. Și atunci se agață, bineînțeles, de voi. Pe lângă asta văd că această persoană chiar din norocul vostru, din abundența voastră, se poate întâmpla să-și pună inclusiv bani deoparte și să fie și este o persoană destul de zgârcită în legătură cu voi, o persoană destul de egoistă care se gândește doar la binele său propriu. N-ar fi nimic aici exclus, așa cum se vede și în această imagine, dacă este vorba de o familie, de copii, chiar să recurgă la un șantaj din punct de vedere al copilului. Și da, așteptați-vă să vină cu tot felul de propuneri, poate că acea propunere de care spuneam puțin mai devreme și cu semnarea unor acte, n-ar fi nimic exclus să vină să vă spună să-i dați o semnătură, nu știu, să meargă cu copilul în altă țară sau mai știu eu unde și voi să semnați, dar de fapt să nu știți ce semnați și să nu fie tocmai un lucru benefic pentru voi. Deci mare grijă la semnături, indiferent despre ce semnătură este vorba. Dar haideți să vedem mai departe ce altceva gândește această persoană în legătură cu voi. După cum ne spune și această carte, această persoană lucrează pe la spatele vostru. În față poate să vină să vă spună o propunere
frumoasă, ceva de bine, dar de fapt nu este așa, pentru că cumva această persoană vă minte cu ceva. Dacă vă spune că, uite, semnează actul ăsta pentru că e pentru ca să depun, nu știu, actele de divorț sau ceva de genul, este posibil tocmai să fie niște lucruri ascunse acolo și să fie cumva toate aceste lucruri împotriva voastră, nu pentru voi. Această persoană pot să spun că se gândește să caute orice cale care este benefică și din care poate să câștige bani de pe urma voastră. Poate să fie ceva care are legătură cu luna martie, cu ceva ce s-a întâmplat în luna martie, dar nu neapărat. Sau poate să vină la voi cu un buchet de flori pentru a vă mai face pe voi să aveți mai multă încredere în voi. Dar știți cum se zice, cu o floare nu se face primăvară. Da, de asta este foarte bine să fiți atente. De ce? Pentru că vă propune o afacere, vă propune ceva din care această persoană să câștige. Este ceva care la suprafață este ceva foarte frumos, foarte benefic, atât pentru voi cât și pentru cealaltă persoană, dar de fapt realitatea este cu totul și cu totul alta, în sensul că nu este la fel de benefic și pentru voi. Vor fi foarte multe lucruri ascunse de voi. Hai să vedem dacă această persoană are sentimente față de voi. Nu, din punct de vedere sentimental aici nu putem să vorbim. De ce? Pentru că aici nu este o situație unde se poate vorbi despre sentimente, ci se vorbește despre o situație din care această persoană are doar de câștigat și își vede doar propriul interes. Este o situație care s-a mai repetat, nu cred că este prima dată când se întâmplă. Poate că s-a repetat inclusiv cu voi, dar s-a repetat și cu alte persoane. Nu cred că voi sunteți singura persoană cu care această persoană a procedat în acest fel. Hai să vedem dacă această persoană se gândește să rămână alături de voi. Da, din nou același lucru, în sensul că această persoană vă promite foarte multe lucruri, vă promite că își dorește o familie cu voi, vă promite foarte multe cuvinte, dar faptele sunt cu totul și cu totul altele, pentru că această persoană urmează să se îndepărteze de voi, să plece din viața voastră. Hai să vedem dacă plecarea este definitivă sau temporară. Plecarea este temporară. Sau este definitivă. Nu, din punctul meu de vedere, această plecare este temporară. De ce? Pentru că această persoană de fiecare dată când se reîntoarce la voi are ceva de câștigat și atunci nu are niciun interes să se îndepărteze definitiv. Aici, această persoană pot spune că își face o oarecare strategie, nu acționează la întâmplare, ci are anumite planuri bine puse la punct cu care vine înspre voi. Și voi cumva sunteți destul de ușor vulnerabil sau vulnerabile în fața acestei persoane și cedați destul de ușor. Iar această persoană știe acest lucru și tocmai din acest motiv și își face planul în așa fel încât voi să nu puteți spune nu. Pentru voi, bineînțeles că situația nu este una benefică. De ce? Pentru că există foarte multă amăgire, foarte multe vise spulberate, însă aici trebuie să analizați foarte bine lucrurile, de ce vine această persoană, în ce context și așa mai departe și să vedeți dacă se merită sau nu se merită să îi mai acordați șanse acestei persoane. La un moment dat,
Vă veți gândi să schimbați strategia, să schimbați situația în favoarea voastră, dar în loc să faceți lucrurile în favoarea voastră, le faceți cumva tot în defavoarea voastră. De ce? Pentru că voi sunteți persoane destul de impulsive și nu stați să analizați lucrurile, ci acționați la impuls. Și de multe ori dați greș, acționați cumva împotriva voastră, nu pentru voi. Hai să vedem ce urmează să se întâmple pe termen scurt. Pe termen scurt, această persoană vă întinde din nou capcane, e o persoană destul de toxică pentru voi, se va purta cu voi destul de rece. De ce? Tocmai pentru ca voi să cedați din nou în fața acestei persoane, pentru că această persoană a sesizat că este o slăbiciune pentru voi și indiferent ce ar face, indiferent ce ar spune, voi de fiecare dată primiți această persoană înapoi în viața voastră. Și atunci această persoană nici nu are niciun interes să se îndepărteze definitiv. Aici voi sunteți cele care trebuie să fiți mai puternice, mai hotărâte, doar că cumva această persoană, fiind o persoană destul de toxică pentru voi, fiind o persoană narcisistă, v-a făcut să vă pierdeți încrederea în voi, v-a făcut să vă simțiți destul de slabe în fața acestei persoane și să nu aveți suficientă putere în a spune nu acestei persoane. A creat cumva să aveți o obsesie față de el sau de ea și acest lucru, bineînțeles că nu vă dă pace și vă este destul de greu să ieșiți din această relație. Dar până la urmă, dacă vă doriți cu adevărat să ieșiți din relația respectivă, veți reuși. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!